Adu o pahar. Eu ultimă pahare pe aici. Adu o sticlă mică. Bă, te uita acolo, vezi că e aici paharul. Toarne-i. Toarnă în gură, mă, bună, bună. Toarne-i, mă, sticlă. Termină. Ia toarne-i, Alex, în sticlă. Ce ură ăla. Suflă în sticle. S-a modernizat ora la ceva. Da, Bă, nu pune aia acolo, eu l-a lăsat din gură. Ce sângi? Vezi că de la asta rușinește, ai înțeles? Bă, du-te și iei. Bă, cu ești dacă asta. Aruncă, lasă-l fac. Zice ceva în engleză ca... Ia zi, fuck you. Ia zi, fuck yourself. Fuck yourself. And drink more fish. Ia zi, după blocuri gri sunt doi în majoritate. Să nu uitați asta. Populul nu produce comunitatea. Să gândesc, să nu vă gândesc. Spargem bacile, nu cu aia, dracu. Aua, dracu, băga mea și Du-te, bă, și culcă-te că... Lasă-o. Lasă-o în sol. Ia zi, mă, Tudorele, tu cu ce te ocupi? cu nimic. Serios? Lav mai faci? La bandeală cu ce faci? Băi, eu De care mai făcut lavă? Mai diferit. Ha? îmi facem de asta du-te în repă. El face lavă când Bă, dar te mai fute Gheorghe în curmă? Faci multe treabă. Băi, du-te, dracule. Băi, Sau tu-l fuți pe el în curmă? băi, asta-i cam rău și pula. Băi, Nu? eu... Mircea Voievod? Asta e pohta ce-am pohtit. Da. Da? Bă, dracule. Georgescu. Ai, mă, lasă, dracule, că tu-i Dumnezeu. Un batic mai trebuia, băga mea și pula. Bă, Marta Rogu. Mă gândesc țiganii, în fiecare zi mă gândesc la tine.